Merge, să mai țineți. Se uită, ne uităm la cameră? Unde băiețul? Uite băiețul! Uite băiețul! Uite băiețul lui mama! Ia ce vesel! Uite ce vesel! Ai dormit bine! E sucul lui mama! Băiuță! Sine mama! Sine! Sine acolo! Așa. Vrei cuzetul? Uite. Nu vreau, ea singură. Așa, bravo! Bravo! Hai! Ia, uite, iată. Îi place. Uita! Așa face fete. Așa, bravo! Așa face fetița. Uita! Da! Ia, ești cum... Ține-mă meu acolo.